luaserăm noi la 4667. La 46, da. Și ne-a dat-o pe asta. La 63. Oh, oh, oh. Bună dimineața, este ora 4:30. Plecăm către Algarve, către Faro mai precis. Din Porto nu sunt multe trenuri pe care le puteți lua către sud. Era unul la 5 dimineața și unul la 12, având în vedere că facem 7 ore. L-am luat pe ăla de 5 dimineața ca să nu pierdem toată ziua, da? Să mergem în sud. Ne uităm la pisica noastră pe cameră, vedeți ce lumină este acasă la noi. Asta e pisica. Asta e pisica noastră, da? Punctul la Mare Negru. Și uitați cum este la noi. Voiam să vă zic că am mers cu taxiul cu un român care ne-a zis în ultimul moment asta să ne asculte tot drumul, mă refer ce vorbim, și după aia când a văzut că normal nu zicem nimic rău de el, că de ce am vorbit random de oameni de rău doar pentru că sunt cu noi în mașină, ne-a zis la final la gara, da, și ne-a zis: sunteți români? No way, suntem români. Normal că suntem români, doar ne-ai ascultat tot drumul, adică se pare un gest urât. Eu personal când sunt în vacanță, să zicem că sunt la mare sau la plajă și este un cuplu de români lângă mine, eu vorbesc din prima cu Andrei în română ca să vadă că sunt româncă. Nu e că vorbesc despre mine, dar așa mi se pare onest și transparent, că doar nu trebuie să stea nimeni să se ascundă de altcineva și nu știu. Am ajuns în gara de la Lisabona. Am dormit. Mai avem 3 ore. Oh my god. E râul Tagus. Uite, monumentul Belem. Mor. Monument of Discoveries. Uite, Geronimo's Monastery. Nu pot să cred. Trenurile sunt super punctuale, am putut să dormim, este liniște, nu acum că urmează să coborâm și deja oamenii s-au ridicat. Este cafeterie, vine și vă servește pe culoar, Wi-Fi, priză funcțională, AC, scaune ajustabile, este buton ca să-ți reglezi scaunul, ca să tragi copertina de o manieră electronică dacă vreți să nu vă bată soarele, e... Ne-am dat un update la mașină. În mod normal asta o luaserăm noi la 4667. La 46, da. Și ne-a dat-o pe asta. La 63. Oh, oh, oh. Am închiriat mașina de la Drive for Miles. Deja ne-au dat o variantă îmbunătățită, fără să știe că urmează să postez pe internet sau ceva. Și tocmai de asta apreciez și vă spun acest lucru, pentru că vreau să văd cum se comportă cu un simplu consumator, nu cu cineva care știe că urmează să le facă publicitate negativă sau pozitivă pe internet. Este un om foarte de treabă, ne-a explicat cum să mergem, unde să stăm, ce să vedem, unde să mâncăm, mi s-a părut foarte tare și oricum s-a potrivit cu ceea ce eu voiam să fac, să mergem în Oliao și în Tavira astăzi. Așa că vom pleca la drum cu frumoasa noastră mașinuță.
Mergem către Oliao, este la o distanță de 18 minute de Faro. Intenționam să vizităm și catedrala de oase aici în Faro, dar după ce am vorbit cu persoana care ne-a închiriat mașina, am înțeles că cel mai bine este să părăsim Faro cât mai repede și să vedem Oliao și Tavira mai degrabă decât să rămânem aici. Ok. Oliao, orașul pescăresc liniștit din zona Algarve. Am venit în zona Marina ca să mâncăm ceva așa cum ne-a fost recomandat și mergem la Taberna Iberica. Toate au programul înșelător. Mergem la bistro ăsta. Apare tot timpul ca fiind deschis și nu sunt. Mi-am luat black linguini cu amestec de fructe de mare și arată de vis. Și Andrei și-a luat un mix de porc cu cârnați. Un mixul, când am făcut toate, un mix cu, mi-a adus și... Da. Eu credeam că aleg între orez și cartofi, Da. mi-a adus și... De toate. Și uite, ai salate. și burtă de porc, piept de Da, porc am din văzut, ăla. am văzut, E combinația faină. Mâncarea este atât de bună. Vrem să vă arăt și frumoase sunt resturile. Resturile pe care vine să le iau acasă. Andrei, ți-i place? Foarte mult. Ce rating dai? 9,5. E fain că am putut să iau un mix grill. Am mâncat din toate și toate din toate. Bine meritați. Acum după masă plecăm din Oliao și mergem către Tavira. Mergem la plajă acum, este o vreme foarte bună, sunt 29 de grade și se simte puternic soarele, este un factor UV ridicat. Din Oliao până în Tavira facem 25-30 de minute. Este o zonă mai puțin turistică, tocmai pentru că de la Faro, în mod normal, turiștii merg la dreapta spre Albufeira, spre Cavoiero, toate celelalte localități principale, dar pe partea stângă, mai departe, spre Spania, este Tavira cu Oliao. Suntem la nici 50 de kilometri de Spania aici. Informație interesantă și utilă. Dacă mergeți pe autostradă, sunt taxe de plătit. Un drum costă 40 de eurocenți, deci 2 lei. Ei au un fel de aparat, o să vi-l arăt imediat, prin care stochează și plătesc mai departe taxele către autorități pentru noi. Și noi o să le lăsăm banii în torpedo. În jur de 10 euro am stabilit pentru 4 zile. Și mergem către insulă acum, către port, ca să luăm feribotul. În Tavira am avut parte de o excursie foarte simpatică pe care am organizat-o noi înșine cu feribotul local și am văzut câteva atracții, dar cele importante din oraș. Am mers și la piață, am luat fructe, dar nu mere și pere, ci fructul dragonului, cu papaya, cu chestii din astea de aici, de prin vest. Hai să vă arăt cum a fost. Tavira Island. 2,50 euro round trip, da. 12 lei, aproximativ, pentru o persoană călătorie adus-întors cu feribotul. E un super preț. Ia să vedem programul. Gata, ne-am la biletele. Putem să ne întoarcem cu orice feribot, atâta timp cât ajungem până la 7:30, când e ultimul. Și gata, în 15-20 de minute am ajuns.
Ne-am întâlnit cu Oceanul Atlantic pentru prima oară când simțim răceala unui ocean. Este mult mai rece decât marea, mult mai rece, dar am reușit să intrăm în apă. Este un loc minunat acesta, la o distanță foarte mică de Tavira și eu zic că merită. La ponton, de cum am ajuns pe barcă, am ținut drumul drept și am ajuns. Nisipul este deosebit de fin. Andrei, cum ți s-a părut prima întâlnire cu oceanul? Foarte ok. Foarte rece apa. Și zonă cu șezlonguri. Zona. Eu deja sunt portugheza. Drumul către feribot. Până la capăt ținem drumul și am ajuns. Și cum am trecut de plajă, sunt niște restaurante fix pe mijloc, pe drumul spre barcă. Prețurile sunt ca în Tavira, din ce am văzut. Ia uitați ce distracții. Sunt goale restaurantele, că ei mănâncă târziu. Ei mănâncă pe la 8. Dezavantajul este că, la plecare, sunt cozile mari și feriboturile vin din jumătate în jumătate de oră. Bună ziua! De ce tăiați coada? Cine sunteți? Ce? Înapoi pe mainland. Hai și noi acolo sus. Nu cred că mai avem. Nu prindem. Dar stăm și jos, că e bine. Doamne, ce fructe am găsit aici la târg. Da, putem să intrăm. Da. Vizitarea cetății din Tavira, împreună cu grădinile sale foarte frumoase și îngrijite, este gratuită. Puteți să veniți aici să vă plimbați. Noi am venit chiar la apus, fără să vrem, așa ne-am sincronizat. Este ora 7:30 și avem, pare că, cetatea pentru noi.
Deci eu mi-am luat kebab de pui cu creveți, că nu era altfel. Andrei și-a luat murcel cu creveți. Și ne-au adus side dish, aperitiv, și a costat 19 euro ăsta. Mai mult de show, în sensul în care erau 2 creveți și 3-4 bucăți de carne pe ăstea. Ok, dar... Adică n-a meritat prețul. Noi venim din Porto, unde plăteai 9 euro pe un fel de mâncare, 10 euro, dar îți venea dita mai... Da. Am ajuns la cazarea noastră din Algarve. Am decis să stăm 4 nopți în Albufeira. Nu știu cât de bună a fost decizia asta, pentru că Albufeira este cunoscut ca un oraș al petrecăreților, dar mi se pare că avem o cazare bună. A costat 591 de lei pe noapte, cu baia, care parcă scoate așa un sunet ciudat, nu știu ce se întâmplă. Are duș. Bun. Un living. E foarte spațioasă casa. Sunt practic 6 case într-o grădină mare. Este și grătar, este și piscină. Asta m-a interesat, să avem și o piscină dacă se poate, pentru că știam că apa din ocean este rece. Și dormitorul. Mâine o să vă arăt și imaginile din exterior, cum arată complexul acesta de 6 căsuțe. Aer condiționat. Da. Suntem plecați de acasă de la 4 dimineața. Acum este 9:40. Vă las pentru că mi-este somn. Mă duc să-mi fac un ceai minunat și vă pup. Ne vedem mâine. A luat ieri Andrei de la Lidl niște produse din astea super bune, a zis că sunt. Așa că o să fac niște sandwich-uri. Mi-am făcut 2 cafele pentru că este necesar, e 7:30. Și ca desert am fost ieri în piața din Tavira și am luat aceste fructe cu 25 de lei toate și mai aveam mai multe smochine uscate, dar le-am mâncat. Au fost foarte bune. Hai să tăiem să vedem cum e papaya, cum e fructul dragonului. Am mai mâncat o singură dată papaya și atunci mi-a plăcut foarte mult în Barcelona. Ce minunății sunt fructele. Am gustat fructul dragonului. Gustul său nu este unul foarte pronunțat și semințele îi dau așa textura de kiwi. Dacă fructul dragonului are un gust așa subtil, delicat, papaya are un gust foarte pronunțat, dulce. Cred că ăsta e chiar puțin trecut, dar tot este bun. Bună dimineața! Aici am stat noi. Să vă arăt grătarul. Aici e. Și aici e piscina. Chiar am dormit super aseară, am dormit neîntoarsă. Geamurile sunt foarte bine închise, adică fiind la parter m-am gândit, măi, cred că auzim tot, ne vede toată lumea. Sunt 6 căbănuțe de genul acesta, cum avem noi. V-am zis, 591 de lei pe noapte. Mie mi se pare un preț bun. Da, dacă nu aveți mașină, nu ar renta să stați aici. Suntem departe de centrul orașului Albufeira. Și acolo e poarta, ca să fie totul safe. Și parcarea. Cred că aici e o livadă. Grădină, o să mergem și ne să vedem mai încolo sau mâine. Am parcurs împreună 692 de kilometri cu mașina închiriată, mașină pe care tu ai condus-o. Și am mers de la Tavira, chiar de lângă Spania, acolo în sud, până în punctul cel mai sud-vestic al Europei continentale, Sagres. Și voiam să te întreb cum a fost cu mașina, din punctul tău de vedere al unui șofer.
Cum ți s-a părut și care au fost specificațiile mașinii? Păi a fost o Skoda Fabia van, cred că din 2020, motor de 1, din ce am văzut 95 de cai putere, dar a fost foarte ok. Consumul cred că 6. Bun. 6. Un consum bun. Da, consum foarte bun. Nu știu, benzina a fost 1,75 € pe litru, asta înseamnă că am 8,75 lei, ceva de genul. Era 287, dar mi-a ieșit la 285. Da. Am avut totul inclus în suma aceasta, inclusiv asigurarea, Da, full insurance. fără depozit, fără să lăsăm cardul, adică a fost foarte ok. Compania s-a numit Drive for Miles. Da. O recomandăm cu drag, au fost niște oameni foarte de treabă care au făcut niște concesii. Și fără formalități, efectiv, Da. la predare mi-a zis parchează tu prin zona asta și îmi trimiți un screenshot de pe Google Maps să venim noi să ridicăm. Și am zis, dacă mă vede cineva când o pun acolo și vine și o ia, n-ai nicio problemă, mașina este Predată. asigurată, full insurance, mi-a zis. Exact. Dacă e să o ia cineva, ne ocupăm noi. Zic, ok. O atitudine foarte ok și customer oriented, chiar ăsta este cuvântul. Îi mulțumesc. Mergem și noi la București la pisica aia sau? Hai. Haide, trebuie. Oamenii nu se aventurau în aceste locuri. Credeau că aici trăiește Cronos, zeul Saturn. Ei considerau că pe aici se joacă Hercule. Asta era ultimul loc de unde plecau soții vecinelor, rudelor și nu se mai întorceau niciodată. Uite-mă că am ajuns la capătul lumii cu tine. Mergem să vedem delfini, ci că au văzut 100 de dimineață. Uite! Euro 45 de lei, jumătate de pui și le fac așa.